Sunt momente de care merită să te bucuri așa cum se cuvine. Ursus sărbătorește succesele sportivilor noștri. Să ridicăm cu toții cupa la învingători pentru România. Chiar și pentru mari campioni, timpul ajunge să fie cel mai crâncen adversar. Poți să învingi orice concurent, să egalezi chiar și perfecțiunea. Până la urmă apare implacabila uitare și ești eliminat din concursul afectiv, din memoria oamenilor. Există însă și geniile, oameni care și-au transformat numele personale în echivalente pentru însăși sportul pe care l-au recreat. Acesta este cazul Nadiei, care la 3 decenii de la atingerea perfecțiunii în sala de la Montreal, rămâne pentru publicul de atunci și cel de acum imaginea excelenței în stare pură. 3 decenii trecuseră de la nopțile de neuitat ale Nadiei din uriașul Montreal Forum. Unul din cele mai mari ziare de sport ale lumii, spaniolul El Mundo Deportivo, a confirmat ceea ce și alte instituții media sau de alt gen aveau să afle intrând în contact cu publicul de acum. În urma unui sondaj de opinie a rezultat că Nadia și imaginea alb-negru a exercițiilor sale perfecte de la Montreal rămân cel mai tare moment pe care l-a trăit vreodată un pasionat de sport. Nadia a fost declarată cea mai mare sportivă a tuturor timpurilor de oameni ai secolului 21, pentru care memoria are un alt mecanism, atunci când este pronunțat numele Nadia. Deși a trecut atât de mult timp, deși în ultimele 3 decenii s-au perindat atât de multe campioane, imaginea gimnasticii rămâne asociată peste tot în lume, în primul rând cu Nadia. Tocmai de aceea Nadia rămâne singura sportivă din istorie care a primit Ordinul Olimpic din partea Comitetului Olimpic Internațional de 2 ori, odată când și-a încheiat cariera de gimnastă și a doua oară 20 de ani mai târziu pentru felul în care a continuat să promoveze gimnastica în lume. Nadia a fost un talent cum altul nu a existat. Ea însă nu s-a mulțumit să trăiască din gloria exercițiilor sale perfecte. Convinsă că promovarea sportului poate însemna o lume mai bună, ea a transgresat imaginea unei mari campioane și a devenit una din marile personalități ale istoriei moderne. Sunt momente de care merită să te bucuri așa cum se cuvine. Ursus sărbătorește succesele sportivilor noștri. Să ridicăm cu toții cupa la învingători pentru România.